Salutare, dragi prieteni! Bine v-am regăsit! Astăzi o să vă arăt cam ce mai este prin solar, ce mai am pe afară, fiindcă o să mă apuc de acum de strâns roșii din nou pentru bulion și pentru sos. Cam așa arată acum solarul. Am aici în capăt un buchet foarte frumos, nu numai unul, mai am și pe aici. Văd că încep să crape, sunt foarte multe care s-au copt. Mai am pe aici pe acolo câte o problemă cu câte un fir, dar nu-i bani, atâta timp cât nu se atinge de celălalt, de lângă el. Cam așa arată, eu am mai cules din ele, atât pentru mâncare, am mai făcut o dată bulion și suntem în luna august. Aici am niște castraveți care mai am ceva probleme la ei, uitați, apar niște pete, mozaic, dar nu le stropesc cu nimica, pentru că încă fructifică. O să mai tai din ele, din frunzele astea care sunt pătate, și o să vedem. Nu fac castraveți pentru murat, pentru că mie îmi trebuie cantități mai mari. Am deja pus ceva la murat și ăștia pentru salată. Eu sunt mulțumit dacă găsesc câte 2-3 la 2-3 zile pentru o salată, sunt mulțumit. După cum știți, ăsta este rândul de moldoveanu, primul rând este rândul de moldoveanu și celelalte am reiana, după aceea ghitia și din nou reiana. Am văzut că se mai confundă soiul cu hibridul, deci soi este ghitia, care doar atât am un rând. Sunt bune, dar comparând cu moldoveanul și cu reiana, nu. Sunt bune ca și gust, dar ca și productivitate, dar și la gust se aseamănă. Mie îmi plac un pic mai acrișoare, cum e moldoveanul. Deci am strâns deja, le-am strâns pe cele de jos, de pe etajul de jos, și vedeți deja la moldoveanul mai am încă 1, 2, 3 și 4 și 5. Vă spun, a fost un pic mai răcoare zilele astea și nu au mai avortat florile. Deci vedeți, acolo mi-a mai rămas una pe etaj neculeasă. Dincolo am un etaj complet, dincolo etaj complet, dincoace etaj complet, aici etaj complet. Deci ce să mai doresc de la ele? Eu sunt mulțumit. Pe marginea aia am niște ardei iute. Am avut foarte mulți ardei iuți, anul ăsta am mai slăbuți, nici nu au ieșit din semințe. Și doar câteva fire am aici, bănuiesc că în jur de până în 20 de fire. Dar îmi ajung, că am ardei iute de anul trecut care nu l-am mâncat. Ce să vă mai arăt? Vă arăt un pic ardei ăștia care mie îmi plac extraordinar cum merg, chiar dacă sunt în buriană. Deci așa ca și aspect, grădina arată urât,
dar vă spun, o să vă arăt acum cam ce se ascunde pe lângă buriana asta. Uitați ce ardei sănătoși, vedeți? Ardei sănătoși. Deci buriana asta ține un pic de dos. Ăștia au început să se aplece deja de greutate. Nu mai umblu la ei, că am făcut niște prostii. Am făcut niște prostii și am umblat la unii și i-am deranjat și s-au uscat. Uitați ce frumos stau ei, foarte frumoși. Uitați și aici, foarte frumoși. Da, ce să vă mai arăt? Vine telecana din care am mai strâns din ele. Merg așa și așa, nu sunt extraordinare. Am avut soiuri care au mers mai bine, deci cana este hibrid, dar am avut și soi care a mers mai bine decât cana. Mai am aici rândul ăsta de ghitia. Aici, vedeți, eu asta nu pot să înțeleg. Bănuiesc că este un pic mai aerisit în zona asta pe ultimul rând, fiindcă toate fructele sunt mai mari față de celălalt rând. Uitați cam cum arată. Deci toate fructele sunt mai mari față de și este același reiana, da, din aceleași semințe. Poate să fie o diferență, fiindcă astea au fost repicate în pahar. Alea au fost puse cu rădăcina goală, astea au fost repicate în pahar și poate au avut o plecare mai bună. Aici mai am niște vinete în margine. Am avut și anul trecut. Și după cum vedeți, am foarte multe care se coc, sunt coapte. Uitați ce frumoase sunt. Uitați ce frumos stau astea aici. Și astea de pe mijloc. Vă spun, contează foarte mult aerisirea. Deci dacă ai un solar aerisit foarte bine, să știți că faceți roșii. Eu sunt mulțumit și cu asta. Dacă o să fiu sănătos, poate o să mai fac un solar. Ăsta o să-l folosesc la ardei și să vedem. Nu spun încă, nu e bătut în cuie, am alte priorități acasă și să vedem cum o să dispunem de bani. Dar ăsta l-aș folosi la ardei și vinete, ardei așa pe sfoară, da? Nu cum îi las eu prin grădină de sunt încărcați și îmi cad pe jos, se apleacă. Mă refer la capia. Da, și uitați, dacă aș face un solar, l-aș face de la cel puțin 3,5 metri în înălțime, în sus, pentru o bună aerisire. Și bineînțeles cu aerisiri laterale, cu aerisiri pe capete, cam așa ceva aș face acum. Dar având în vedere că și ăsta are 3 ani, merge pe 4 de acum, mi-a fost de folos. Deci uitați, nu mai am poate câte un fir bolnav de roșie, dar în rest nu. În rest chiar s-au menținut foarte bine. S-au menținut foarte bine și cu plasa de umbrire. Deci dacă nu aveți posibilitatea să vă cumpărați sau nu aveți bani să vă cumpărați folie, fiindcă este un efort financiar mai mare, puteți să vă luați o plasă din asta de umbrire și să o folosiți. Eu până acum am folosit-o, asta este al 3-lea an și la plasa de umbrire. Primul an am avut una
care nu a fost tratată pentru UV și a putrezit sau nu știu cum să spun. A fost afectat de razele soarelui și n-am mai avut ce face cu ea. Văd că și asta am mai agățat-o pe aici, pe acolo, din cauza că atunci când am tras-o pe una, e să o tragi pe folie, alunecă mai ușor, alta e să o tragi pe niște lemn. Dar vedem, o mai folosim și la anul. Mai merge, chiar dacă are găurile alea, pot să-i trag 2-3 cusături acolo și o rezolvăm. Am foarte mult de lucru, foarte mult. Vedeți despre ce vă spuneam, că am deranjat câteva fire, ăștia au mers bine, dar la smuls buriana și la prășit i-am deranjat aici la rădăcină și nu numai ăștia, că mai am vreo câteva fire, cred că vreo 20 de fire toată bucata, dar nu-i problemă, este de unde. Am aici și capia și galben. Galben am mai strâns din el, că am mai făcut soția ardei umpluți. Am gogoșarii. Aici 2 rânduri de gogoșari, care văd că merg bine. Merg bine. Trebuie apă. Trebuie apă. Noi zicem că nu trebuie, dar trebuie apă. Ia uitați, capia dă să se coacă de acum. Frumoși. Frumos, mulțumit. Mulțumit. O să am de copt, o să am pentru zarzavat. Mai am la câte o pată din aia lipsă de calciu. Dacă se vede, o să apropii un pic. Cred că e și soarele ăsta. Ați văzut acum. Eu n-am nimic de ascuns, fiindcă totul este pentru uz personal. Nu vând, nu mă duc la piață. Da. Uitați, roșii afară, da? Roșii afară. Și aici câte o problemă, dar haideți să ne uităm să vedem ce avem de desubt. Sub frunzele astea, ce se ascunde, da? Haideți să vedem. Ia uitați ce e acolo, da? Ia uitați ce e aici, da? Ia uitați ce e aici. Haideți să rupem una. Astea merg la bulion. Uitați. Haideți să mușc dintr-una, să vedem și mijlocul, da? Uitați. Foarte bune. Aici tot așa, roșii afară, da? Roșii în câmp, fraților. Uitați. Deci cum ar merge astea, bănuiesc că ar mai merge și alte soiuri. Bănuiesc. O să încercăm la anul să punem și alte soiuri. Între astea, deci 2-3 fire din astea de San Marzano și de Roma VF. Ce să mai cer? Uitați-le. Da, ce să mai cer de la ele? Uitați-le cum stau pe pământ și se coc. Da, ca să-mi reiau ideea, între firele astea de Roma VF și San Marzano, uitați că mai am rătăcite și din astea alte normale, da?
Deci eu cred că merg și astea. Așa cum în răsadniță, o să vă arăt că tot ce mi-a rămas în răsadniță a fructificat și am fructe și acolo. Da? Deci încercați măcar pentru bulion, dacă nu pentru consum, măcar pentru bulion puteți să vă faceți afară. A mai rămas câte o... Ia uitați, ia uitați, ia uitați, deci asta nu mai este San Marzano, nu mai este Roma VF, da? Uitați-o, mai am acolo de desubt, da? Vedeți? Și mai are fructe, mai are, și vedeți că e sănătoasă, da? Mai avem și bureană, mai avem și bureană, nu? Uai, da? Eu vă arăt cam ce am, mai avem și câte un fir din asta uscat, dar ca să nu le faci nimic și să ai așa ceva, eu zic că e super. Ia să vedem. Ia uitați cât de frumoasă e, cât de roșie. Da? Astea sunt zemoase, sunt numai bune pentru, au pulpă, sunt numai bune pentru suc de roșii și pentru bulion. Cum arată? Da. Ardei galbeni. Mai am pe aici pe acolo câte o padă, lipsă de calciu sau lipsă de apă. Bună. Aici îmi pare rău că nu am găsit semințe de Meraviglia de Veneția. Deci astea cam au și astea flori. Uitați, sunt pline. Sunt pline. Chiar nu le-am mai făcut nimica, nu le-am rupt vârfuri, nu le-am mai făcut nimica. Pentru că dar ca Meraviglia de Veneția nu o să mai găsiți. Vă spun eu, dacă vreți să faceți fasole urcătoare din asta păstaie, ca Meraviglia de Veneția nu o să găsiți. Da, roșii. Aici avem cartoful ăla dulce făcut din lăstarii de acasă. Nu știu dacă o să fac ceva aici. Dar după cum văd, pământul s-a umflat în zona asta. Să sperăm, nu umblu la ele, pentru că eu mai fac și prostii, ca din curiozitate mai stric câte ceva. Da. Aici am mai pus niște fasole tot din asta urcătoare, să vedem. Slab cu fasolea anul ăsta. Nu v-am arătat că am mai pus și în capăt acolo pentru păstaie. Nu am nimic, fraților, de ascuns. Am văzut că YouTube-ul e plin de rețete bio, rețete nu știu de care. Vezi, au văzut că a făcut ăla, face și el. Pentru bani, vă spun eu. Dar nu vă îmbogățește YouTube-ul, vă spun eu. Deci eu am vă spun eu cât am în 2 luni am 7 euro de când am intrat la monetizare. Deci în 2 luni 7 euro. Credeți că poate trăi cineva cu 7 euro sau poate trăi cineva din YouTube? Eu nu are rost să mint pe nimeni, nici nu vreau, nici nu am intenția să mint. V-am spus, la început eram și eu credul. Da, aici am fasolea. Să vedem dacă o să se facă pentru păstaie. Și aici mai am vreo câteva fire de castraveți. Tot așa am avut ceva probleme în zona asta, nu știu ce s-a întâmplat, nu a ieșit. Mai am vreo câteva pe acolo. Oi, bai. Mergem și cumpărăm. Trebuie să trăiască și alții dacă nu facem noi în grădină. La anul încercăm să facem ca să nu mai cumpărăm.
capia începe să se coacă, da? O să fie ardei. Da, cam asta este grădina de la țară. Luna august, trecut de jumătatea lunii, nu știu cât suntem astăzi, bănuiesc în 16 a fost ieri, 17 august suntem. Deci cam așa arată grădina de la țară, 17 august 2023, cu bureană, cu roșii afară, cu ardei, cu roșii în solar. Și eu trebuie să mă apuc să strâng roșiile, fiindcă la ora 2 plec la muncă. La ora 14, schimbul 2. Da. Aici, acolo am mai făcut un pic de curățenie, am făcut curățenie, dar am pus pătrunjel, salată și morcov. Alt experiment de al meu, că mie îmi place așa să mai muncesc câteodată și degeaba, știți? Da, na, încercăm. Aici bureana, acolo avem niște, deci anume am scos anul trecut, am scos semințe dintr-un ardei de la piață, care mi-a plăcut mie, așa, și ăia sunt ardei din ardeiul ăla de la piață. Na, cu hibrizii ăștia sunt niște păreri împărțite, alții spun că s-ar face, alții spun că nu s-ar face, dacă scoți semințe din ei, dacă iei din hibrid și pui următorul an, și că nu s-ar face. Nu știu, vedem. Vedem, eu deja aici văd ceva. O să vedem până la sfârșit ce se întâmplă cu ei. Din coace avem cartoful dulce, ăla luat de la Lidl. Bine, și bureană. Da, aici sunt sigur că voi scoate cartofi. Sunt sigur. O să trebuiască să încep să vin încoace cu curățatul cu bureana asta, că m-a disperat. Aici am pus o folie de din asta agrotextil și haideți să ne uităm ce e de desubt. Eu am pus-o mai de mult pentru bureană, contra burenii. Ia uitați cam ce e de desubt, da? Deci de desubt au mai rămas astea. Care dacă le-am lăsat așa, ia uitați, asta este holbura sau volbura. Da? Da, lăsăm așa în continuare. O să lăsăm. Și poate pe la sfârșitul săptămânii o să pun și în partea asta la altă. Da, foarte multe bureană. Anul ăsta ne-a disperat cu bureană. Da, cam atât, dragi prieteni. Eu m-am pus să strâng roșiile ca să îi dau de treabă doamnei pe mâine. Și dacă am deranjat cu ceva sau dacă am spus ceva greșit, vă rog să mă iertați. Dacă vă place ce ați văzut, dați și voi un like. Care văd videoclipurile mele pe canal și sunt noi sau au dat din întâmplare de canalul Grădina de la Țară, poate să se aboneze. V-am spus, nu câștig nimica. Adică nu câștig nimic. Câștigi dacă vizionezi o reclamă sau acolo se câștigă bani, nu se câștigă cine știe ce. Deci v-am spus, în 2 luni
7 euro și dacă ți trimite în bancă, dar nu-ți trimite până când nu ajungi la 100 de euro. Până ajung eu la 100 de euro, cred că ies la pensie. Da, cam atâta, dragi prieteni. Vă doresc multă sănătate și să ne revedem la un nou videoclip. Poate să sperăm cu ceva frumos, cu cartofii ăștia dulci, care eu în fiecare an am sperat că voi face și o să vedem. La revedere, sănătate!